Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Wow, a început deja citirea. O să analizezi relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Simt să mă opresc, să vedem ce urmează. În primul rând, la baza pachetului avem 10 de cupe. Văd aici un ideal pe care tu îl ai. Îți dorești ceva foarte mult. O familie. Îți dorești ceva legat de muncă. Poate ești o persoană mai sensibilă, mai idealistă și văd aici că ori te ocupi cu două lucruri în același timp, ori oscilezi, pendulezi, nu ești hotărât între două lucruri pe care tu vrei să le faci. Poate chiar nu știi exact ce anume îți dorești, poate doar ai acel sentiment, da, în legătură cu această persoană, în legătură cu viața ta profesională. Unii văd că sunteți aici împărțiți între două familii sau între două idealuri pe care le aveți. Prima carte este 7 de spade, care îmi spune clar că e o dezamăgire aici pe care tu o ai în legătură cu o relație, în legătură cu viața ta profesională. Parcă nu este ceea ce îți dorești. 7 de spade vorbește despre o persoană care se simte dezamăgită. Și uite, parcă ai nevoie de siguranță și stai și te ții de ceva anume, de o persoană, de o situație, de niște convingeri. Hai să clarificăm puțin 7-le ăsta de spade. Ce vrea să-ți spună? De ce a apărut aici? Hai să vedem. Uite, e o supărare legată de tine, dacă ești femeie, în mod special. E ceva particular, foarte important pentru sufletul tău. Dacă ești bărbat, e ceva legat de o femeie și de o supărare pe care o ai tu. O supărare legată de o închidere. Cineva speră aici să închidă o relație. Pentru alții văd aici faptul că speri foarte mult să mergi într-o anumită direcție. Să știi aici că ai o protecție foarte mare, foarte mare. Pentru unii poate e ceva legat de un examen sau ceva legat de un anumit domeniu pe care tu îl studiezi, văd aici foarte clar. Parcă e o problemă legată de o căsătorie, de o relație pentru alții dintre voi. Dar uite, văd aici foarte multă susținere totuși. Tu deja ești într-un contract, tu deja ai o persoană alături sau ai o femeie lângă tine care este norocoasă într-o căsătorie sau care este fericită. Parcă nu este suficient. Hai să vedem în mintea ta, asul de bâte. În mintea ta văd aici foarte clar faptul că ori ți-a venit o idee nouă, ai niște idei acolo pe care tare mult ai vrea să le pui în practică. Poate din punct de vedere profesional te pregătești pentru ceva nou, ceva ce te încântă, ceva ce îți aduce bucurie. În alte cazuri, cu această carte, văd aici foarte clar faptul că în plan personal începi să ai așa o speranță. Parcă încerci să te bucuri de ceea ce ai tu în momentul de față. Treci printr-o perioadă în care vrei să începi lucruri noi. Uite, e ceva legat de niște acte sau ceva legat de ideea aceasta de a clarifica o anumită situație în care tu te afli. Parcă printr-un inamic sau prin ceva ce te-a deranjat, ți-a venit această idee sau, mai bine spus, a fost ceva ce te-a deranjat și acum parcă ești pregătit să acționezi într-un anumit mod. Poate chiar ceva nu-ți convine aici. Da? Pentru că, uite, tu îți dorești stabilitate, vrei să știi unde ești, îți dorești ceva să rezolvi legat de o instituție, legat de o casă și ai șanse să rezolvi, însă ți se cere să acționezi cumva diferit față de ceilalți oameni din jurul tău. În inima ta, hai să vedem, 6 de monede. Uite aici, nu știu, ai
niște chestii de plătit în casă, trebuie să dai bani, să cumperi un cadou pe care l-ai primit sau pe care îl primești. Tot această carte vorbește despre ideea aceasta că încerci pe cât posibil să-ți controlezi modul de a acționa. Cântărești foarte bine aici ceea ce face cealaltă persoană față de tine. Poate ai de făcut o alegere importantă pentru sufletul tău. Da? Însă văd aici un ajutor pe care îl primești. A apărut și cartea geloziei. Poate stai și analizezi prea mult. În alte cazuri chiar ți-aș recomanda aici să încerci în această relație să vezi și partea pozitivă și partea negativă a lucrurilor. Uite, e ceva legat de un final. Ori îți dorești acest final, parcă nu mai știi ce să crezi, dar văd și o supărare. Da? Pe de o parte te simți bucuros, bucuroasă, pe de altă parte ceva nu-ți convine. Vrei neapărat ca ceva să se finalizeze în plan personal. La baza manifestărilor tale, cavalerul de bâte, foarte mult entuziasm văd din partea ta, foarte multă energie bună. Așa cum ți-am spus, și cărțile văd că îți transmit. Ar fi bine să faci ceea ce simți, nu mai cântărești lucrurile chiar atât de mult. Poate ai o legătură aici cu o persoană foarte energică, foarte plină de viață. Parcă vrei să te aventurezi aici, ori într-o relație veche, poate vrei să te împaci sau poate în alte cazuri văd aici foarte clar că ai o stabilitate materială, e ceva ce te bucură aici. Ai avut o speranță sau ai o speranță, vrei ceva și parcă lucrurile se dărâmă. Da? Dacă ești într-o relație, parcă pasiunea, da, nu mai este chiar atât de mare. Pentru alții văd aici o problemă legată de bani, legată de o lipsă de apreciere. Hai să vedem ce este în exteriorul tău. Ia să vedem, 10 de spade. Dacă ești într-o relație, să știi că această persoană se simte foarte rănită, suferă foarte mult. Mai văd un final care se petrece în jurul tău, o închidere, ceva se închide, ceva se finalizează. Și uite, văd o bucurie neașteptată, un nou început care apare aici în viața ta. Wow, au mai sărit două cărți, nu știu de unde, dar o să le iau în considerare. Uite, e o bucurie și un nou început legat de un contract, legat de o relație, de ceva foarte benefic pentru inima ta. Aceste două cărți împreună, să știi că vorbesc foarte clar despre faptul că e cineva care își calcă pe inimă și cineva care rezolvă o problemă. Să știi că aici, oricum, o etapă din viața ta s-a încheiat. Da? S-a încheiat, avem din nou 10 de cupe, 10 de spade, ceva aici s-a încheiat pentru tine. Nu se mai poate să mergi în direcția respectivă. Da? Persoana la care tu te gândești, vezi că trece printr-o perioadă destul de tensionată, e supărată, uite, are niște probleme, poate de sănătate, poate are niște probleme în viața sa, în general vorbind. Da? Și e ceva legat de o casă, ceva legat de o instituție. Mai departe, asul de cupe. Uite, ai aici pe cineva care te iubește, cineva care ți este alături. Dacă ești împreună cu cineva, văd o veste bună pe care o primești, văd faptul că această persoană încearcă să te facă să fii fericit, fericită, această persoană te ajută, îți este alături. Dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva sau a apărut deja. Și uite, cineva care îți dă o veste bună legată de un drum. Legată de un drum, legată de o surpriză pe care o ai. Ceva legat de o mutare. Pentru unii poate să fie vorba de un drum scurt pe care cineva îl face față de tine, dar în alte cazuri văd și o primă deblocare, da? în partea
din partea celelalte persoane. În plan personal, văd o persoană de la distanță, cu dragoste față de tine, cu multe emoții, da? Cu mult respect, doar că are niște probleme această persoană. Și e ceva poate legat de o femeie mai în vârstă sau ceva legat de o firmă, de o problemă veche, de o moștenire. Mai departe, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu astfel de zodie sau cu marcaj. În plan profesional, văd aici că ceva nu ți-a plăcut ție în legătură cu acest nou început, cu această idee, parcă ai spus gata, merg acolo și fac lucrul respectiv și te-ai trezit cu tot felul de nereguli, de nedreptăți care s-au făcut. Totuși văd aici că această instituție sau această situație profesională, să știi că cere foarte multă organizare. În egală măsură, văd aici că dacă ești într-o relație, această persoană la care tu te gândești îți organizează ceva, pregătește ceva, își face niște strategii, vede lucrurile foarte bune. Da? Și uite, ai o surpriză aici, o surpriză, o invitație. O surpriză legată de un contract, de o asociere, e o surpriză legată de o zi de naștere, cineva îți pregătește ceva aici. Dar să știi că sunt niște discuții în cadrul acelei instituții sau sunt niște lucruri care îl agită pe celălalt, văd aici. Vrea să se organizeze, vrea să-ți pregătească ceva, dar are și niște probleme. Uite, speră foarte mult la tine. Speră foarte mult la tine, dar aici ți-aș recomanda să mergi undeva. Dacă ești și discutăm de muncă, nu știu, poți să rezolvi problemele respective ori prin ceva legat de spiritualitate, ceva legat de străinătate în mod special și zona studiilor înalte, adică pe acolo vezi că apare o surpriză neașteptată pentru tine, apare o veste bună. Și văd aici niște intenții serioase în legătură cu persoana la care tu te gândești sau în legătură cu partea ta profesională. Foarte interesant. Hai să vedem și un mesaj de dragoste din partea celelalte persoane. Wow! Numărul 4 avem aici cu următorul mesaj. Te-am rănit și îmi pare rău. Sper că mă poți ierta într-o zi și să înțelegi că am reacționat din frică. Cineva care ți-ar spune chestia asta. Și văd că încearcă aici să te împace. Și mai am un mesaj, și anume că nimic în viața mea nu merge așa cum trebuie, sunt în noaptea neagră a sufletului și de asemenea nimic în viața mea nu face sens. Poate tu gândești așa, da? Poate cealaltă persoană. E cineva aici care are niște probleme. Hai să vedem puțin încă un mesaj, hai să vedem pe viitor ce o să fie. Numărul 7, foarte puternic, o schimbare, o mutare, un drum. Mi-am lăsat puterea departe de oamenii din viața mea. Am învățat să spun așa, să creez punți, da? Să creez legături. E cineva aici orgolios, da? Cineva care nu respectă lucrurile. Și cineva care se mișcă încet, mai văd aici. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. De asemenea, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi sau te invit cu drag la previziuni pe zodii pe celălalt canal de YouTube. Am lăsat linkul în primul comentariu pentru cei care sunteți interesați. Te îmbrățișez și îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.